Add all. Pentru că nu îl afectează la mâncare. Pac. Level 41. Gata, Bine. s-a făcut. Bă, dar ce street crystal-urile așa scumpe, băi? Mm. Incredibil. Ei. Hai să văd dacă e vreun D challenge cu plus. cred că gen să văd poate D plus. mă C gândeam cu D gen sau minus. hai încercăm așa, încercăm să facem așa, C. fără să dai evolve-ul ăsta lui Gojo. Să-l dai la trade? Nu gen să încerc așa fără să-i dau evolve să facem la Hall of Mirror. Gen, eu așa l-am făcut cu contul tău. Uite că Asta. sunt astea acum cu fructe, putem să încercăm. Auzi? Mamă, îmi folosesc toate frostbind-urile. B plus pe damage mi-a picat. Da, aveai ceva S sau A plus pe A ceva. plus, l-am păstrat, i-am dat frost de fiecare dată, am folosit 12 frostbind-uri. Poți să lași pe plus. Ah, Pe damage. Ia, îi dau și reroll-uri. Ia că aici îți dau 6. ce investești tu? Că Lași mai e o puțin. cablul ăla de la căști. La luat, Da. da. Că v-am să Ia. S. Nu stau. Dacă îmi pică Almighty și Requiem îl păstrez. Orice restul ți dau. Crazy, right? Aoleo, 5 îmi ia. Adică pot doar 7 spinuri. Te uiți? Oh! Lucas! Lucas!